În acest articol voi lua în considerare rasele de pisici fără coadă. Voi analiza caracteristicile raselor Manx, American, Karelian, Japonez, Kuril, Mekong Bobtail, Chimric și Pixie Bob. Vă voi spune despre caracteristicile externe și voi analiza principiile de îngrijire și întreținere a pisicilor fără coadă. Manx, cea mai populară rasă de pisici fără coadă, este considerată Manx. Acest soi nu are coadă. Locul de naștere al Manxului este Marea Britanie, și anume insula Man. Localnicii admirau pisicile fără coadă și chiar puneau Manx peste mași și emiteau monede cu imaginea lor. O trăsătură distinctivă a pisicilor este cap mare, pomeți largi, ochi mari și înclinați, urechi largi, vârfuri ascuțite, gâtul, deși scurt, dar musculos, corpul este rotund, spatele pisicilor este mai masiv decât partea din față. Manx sunt foarte prietenoși, sociabili și adoră atenția față de persoana lor. Micul animal nu este îngrijitor de îngrijit, dar totuși merită să acorde atenție unor puncte. Este necesar să aveți grijă de haina manxului, deoarece majoritatea pisicilor din această rasă au părul scurt, dar un strat gros, care trebuie pieptănat pentru a preveni apariția de încurcături. Deoarece manx sunt pisici foarte energice, este necesar să se asigure case înalte și structuri complexe pe care pisica vrea să sară și să se zbată. Pentru nutriție, regimul de hrănire este potrivit, de 3 la 4 ori pe zi, precum și dieta poate fi diluată cu alimente umede, curcan, iepure și așa mai departe. În niciun caz nu trebuie să vă hrăniți pisica cu pește crud sau carne crudă. Este necesar să se acorde atenție urechilor animalului de companie. Acestea trebuie curățate o dată pe săptămână, precum și ștergerea ochilor cu o cârpă umedă dacă există o descărcare. Bobtail American. Bobtailul American este un alt reprezentant al pisicilor fără coadă. Un cuplu tânăr a găsit un pisoi cu coadă scurtă în sudul Arizona. Pisoiul a crescut și a fost crescut cu o pisică domestică obișnuită și a fost creată o nouă pisică. Animalele au mușchi bine dezvoltați, corpul este lung, pieptul și coapsele sunt largi, labele sunt mari și rotunde, pot fi atât părul lung, cât și părul scurt. Americanii au un caracter blând și vulnerabil, ușor de antrenat. Pisica iubește, de asemenea, să meargă în aer curat și să se obișnuiască cu ușurință cu lesa în menținerea pisicii. Principalul lucru este să oferiți o dietă echilibrată și să alegeți mâncarea potrivită. Îngrijirea, tratamentul urechilor și ochilor. Bobtail Karelian. Bobtailul Karelian este o rasă puțin cunoscută în cercuri largi. Își iau istoria din pădurile din Karelia. Localnicii au păstrat aceste pisici mult timp și au crezut că aduc noroc. Pisicile din Karelian sunt împărțite în două tipuri, cu părul scurt, cu părul lung. Corpul este de dimensiuni medii, picioarele din spate sunt puțin mai lungi decât picioarele din față. Coada are o lungime de 3 până la 10 cm. Capul este mic, asemănător unui triunghi soscel. Bobtailul Karelian este minunat pentru o casă de țară, deoarece duce un stil de viață activ. Karelienii cu coadă scurtă nu au boli ereditare. Animalele cu părul lung ar trebui să fie periate cu o perie cu dinți largi aproximativ o dată pe săptămână. Pisica Chimric, Chimric sau pisica galeză diferă de manx numai în blană. Chimric a apărut, la fel ca manxes pe insula Man. Singura diferență în îngrijire este că pisicile Chimric au nevoie să se pieptene mai des decât manx, cel puțin de 2 ori pe săptămână. Bobtail japonez. Bobtail japonez, considerată una dintre cele mai vechi rase de pisici. Pisicile au ajuns în Japonia în secolul al X-lea pentru a prinde rozătoare, iar acum bobtailul este un favorit al japonezilor și un simbol al norocului. Aceste pisici sunt subțiri, cu o greutate medie de 2 la 2,5 kg. Picioarele din spate sunt mai lungi decât cele din față. Capul are forma unui dreptunghi echilateral. Ochii sunt mari și înclinați. Haina nu are un substrat, astfel încât bobtailurile japoneze tolerează scăldarea mai ușor. Pisicile din această rasă nu sunt pretențioase în ceea ce privește îngrijirea. Principalul lucru este să ofere un loc pentru jocuri,
un post de zgâriere și să ofere un loc confortabil și cald. Curilian Bobtail. Curilian Bobtail este o rasă rusă de pisici. Din nume devine clar că locul de naștere al acestei pisici este insulele Kuril. Localnicii susțin că acești locuitori au locuit pe insulă încă din secolul al VIII-lea. Corpul Bobtailului Curilian este de dimensiuni medii. Capul este mare, ochii sunt largi, ovali, picioarele sunt de lungime medie, dar puternice. Acest mic animal are o speranță de viață de 15 la 20 de ani în medie și o sănătate bună. Odată cu vârsta, Curilian Bobtails poate dezvolta probleme oculare și boli ale tractului urinar, așa că ar trebui să vă vizitați medicul veterinar mai des și să vă vaccinați. Mekong Bobtail. Mekong Bobtail a apărut pentru prima dată pe malul râului Mekong. A fost venerat și a trăit în templele budiste. Capul bobtailurilor Mekong este în formă de pană și plat, cu nasul drept și ochi albaștri strălucitori. Greutatea medie a unei pisici este de la 2,5 kg la 4 kg. Trebuie să fii atent la examinarea și curățarea urechilor și a ochilor și nu uita să pieptene pisica. Mekong Bobtail este predispus la gingivită, o formă ușoară de boală parodontală, deci ar trebui să luați adesea la medicul veterinar și să selectați alimentele potrivite. Pixie Bob. Pixie Bob, o rasă de pisici crescută artificial în SUA. O caracteristică specială este că cresc timp de 4 ani, în timp ce pisicile din alte rase cresc într-un an. Capul este în formă de pară, ochii sunt triunghiulari, urechile sunt de înălțime medie cu un set adânc, nasul este larg. Trebuie să hrănești pisica de 2 ori pe zi cu alimente uscate. De asemenea, este necesar să se acorde atenție faptului că pixie boburile pot fi supuse unor vaccinări, astfel încât vaccinarea trebuie efectuată cu atenție. Această rasă are un strat foarte gros, deci este mai bine să piepteneți pisica cel puțin de 2 ori pe săptămână. Toate pisicile fără coadă sunt frumoase și numai rele decât omologii lor cu coadă. În loc de coadă, natura a înzestrat pisicile cu picioare posterioare puternice, ceea ce înseamnă că sunt săritori și vânători excelenți. Și este important ca animalele de companie să fie înzestrate cu dragoste și afecțiune pentru stăpânul lor. Distribuie pe rețelele de socializare.